două locuri secrete. Nu sunt chiar așa secrete, dar nu cred că știați mult de ele. Primul loc este aici. Dacă vreți să urcați mai sus la clădire, în clădirea asta, vă trebuie o mașină zburătoare. Deci ne punem cu partea în care ne dă în jos, ne punem lângă perete, lângă clădirea asta, uite așa. Și acum ne dă jos din ea. Ia uitați, băieți, unde am intrat. Ia uitați. Vedeți? Vedeți, vă vedeți? Acum trece la următorul. Așa. Mergem pe aici, așa. La locul ăsta la fel, am bușit-o mașina. La locul ăsta la fel ne punem așa. Ne punem aici, așa. Trebuie să fie limpede neapărat de gura de acolo. Mai de jos. Ia uitați, ne-am intrat. Ia uitați, scrieți în comentarii dacă știți locul ăsta de aici. Ia uitați, băieți. Da, am ieșit. Vedeți, băieți?